Bă, dar ție nu ți se pare normal ca bărbatul de lângă tine? Bă, scuză-mă că vorbesc aici, dar eu i-am zis și în față. Mie mi se pare că n-are pic de orgoliu, frate. Nu are pic de... Nu mai zic că iar să ne simțiți. Măi, dacă el nu m-a întrebat, ce treaba am eu? Tu trebuie să simți. Păi eu simt. Trebuie să simți femeia pentru care tu vrei să lupți. Nu altcineva trebuie să simți. Hai și ne lămâți. Aș chema-o pe ea pentru că nu s-ar aștepta și nu cred că ar avea direct răspuns. Știi? Și ar trebui să-l dea pe mine. Camera video s-a pornit. Sunt prieten cu Lenuța. Ascult și văd toți. Înțelegi? Tu acum nu o să mai faci absolut nimic, crezând că el se supără. Băi, frate, nu-mi place să te supăr, nu-mi place să supăr persoana. Da, bă, dar nu ești cu dușul, nu te interesează să-mi afli și tu. Ce vrei, mă, să aflu pentru tine? Nu pentru mine, pentru tine. Noi de asta spunem chestiile. Băi, atâta timp cât eu mă simt bine lângă ea când stau, ce vrei să spun? Frate, gata. Mă aflu aici, în gală. Vă aștept în gală, dragi concurenți. Ce se întâmplă? S-a întâmplat ceva. Cu siguranță.